Salut, prieteni! Azi am făcut primul ITP la un Ford Kuga ST-Line din 2020. Având mașina 3 ani de zile, este la primul ei ITP, pentru că așa e la astea noi, se face la 3 ani. Următorul o să-l avem la 2 ani, adică la 12 2025. Și o să ne plimbăm puțin cu ea, să vedeți cum se prezintă la 43.000 de kilometri. Deci ăsta e modelul ST-Line cu display-ul ăsta frumos, tableta asta în bord. Eu să știți că sunt fan E60, deci eu ar trebui să o critic, să zic așa, pentru că mie oricum îmi place mai mult E60-ul, feeling-ul care îl dă un BMW E60 la drum, dar ca idee mașina se ține foarte bine. Bine, asta e altă clasă, e SUV, mașina a fost în jur de 30.000 de euro, eu am dat pe E60 5.000. Ca idee, plasticul ăsta într-adevăr mi se pare de calitate, deci plasticul de aici de sus, volanul e foarte frumos. Eu compar cu E60, ok? Cu o mașină mai veche de 15 ani față de asta. Aici se putea și mai bine în laterale. Plasticul ăsta de aici tot la fel. Se putea și mai bine, adică la calitatea materialelor mă refer. Dar în rest, e o mașină, e altă generație. Alte tehnologii pe ea, vedeți display-urile astea mai futuriste, deci față de ceasurile simple care le avem la BMW-urile mai vechi. Cutia automată, 8 trepte, moduri diferite de condus, avem normal, ia să vedem Eco, Sport, noi acum o să mergem pe Sport. Da, și putem să plecăm de la ITP. E frumos și display-ul ăsta de aici, dar la gropi, la motor așa, bine, e și diferență, eu am motor de 3000, asta are motor de 2000. Mai mult îmi place E60-ul la cum se aude motorul și la cum se simte la gropi. Uitați, aici trecem peste o cale ferată. Și motorul ăsta de 2000 parcă e mai gălăgios puțin. Eu acum să știți că încep să critic. Bine, nu prea am ce să critic, într-adevăr. Doar motorul mi se pare că se aude mai tare ca la E60. Așa arată display-ul. Ăsta îmi place într-adevăr. Deci se cunoaște că sunt generații mai noi de mașini, tehnologii mai noi. Trage, are un pic de lag, adică când bagi piciorul în accelerație durează puțin, eu acum apăs și după aia începe să plece, dar pleacă bine. Deci pentru un motor de 2000 se comportă foarte, foarte frumos. Bine, fiind în oraș aici, putem să-i dăm și pe modul normal. Are și slippery pentru zăpadă, pentru nisip. Asta normalul, cred că e modul cel mai ok pentru ea, să meargă clasic. Ștergătoarele merg foarte bine. Asta îmi spune aici ceva, nu știu ce îmi spune. Așa. Avem și aici jos că să ne încărcăm telefonul wireless. Deci se cunoaște că e generație mai nouă, dar și bani. V-am spus, ajunge la 30.000 un Kuga ST-Line din asta. Că e modelul mai full ăsta, ST-Line. Are și bările mai schimbate din spate, din față, jantele mai mari. Iar cu display-ul ăsta, nu vin toate Kuga cu display-ul ăsta frumos. Oricum, cutia asta cu 8 rapoarte se pare că se mișcă super mișto, adică am mai mers cu hidramate, dar asta se mișcă bine rău de tot cutia. Bine, și 40.000 de km, mașina nouă încă. Schimbă frumos. Și la ITP, bineînțeles că n-a avut ce să găsească, după 3 ani de zile și 40.000 de kilometri, totul se prezintă ok. Nu bate nimic, au ieșit noxele, asta este Euro 6. Așa că dacă aveți bani și vreți un SUV de buget, că să zic că e de buget, Kuga este o variantă super ok. Deci eu nu mi-aș lua, pentru că eu sunt fan E60. Dacă aș avea 20-30.000 de euro, mi-aș lua un E60 mai nou, mai dotat, dar tot E60, adică eu nu renunț la el. Îți oferă plăcerea aia condusului, nu știu, e altceva la drum. Dar cine vrea un SUV-uleț între Mazda, între Hyundai, între astea, Kuga e variantă super ok. Și mașina a trăit numai în România, a mers numai în România.
local, de la muncă, acasă, adică ăștia 43.000 de kilometri sunt făcuți kilometri grei, să zic așa, nu sunt pe autostradă. Și încă se ține bine. Cu toate că, bine, acum toate cred că sunt gândite, dar văd că stă sub 2000 de turații, deci în jur de 1500, dacă mergem relaxat cu ea. Nu știu dacă e bine pentru DPF și EGR și toate ce mai ia pe acolo, dar probabil e gândită. Nu s-a stricat absolut nimic la ea, totul funcționează. Bine că până la 100.000 cred că nicio mașină nu are probleme. Vedeți, acum am 1000 și ai turații și nu trece în treaptă inferioară. Sub 1500. Adică mi se pare că merge sub tura mereu. Bine că putem să acționăm noi de aici în modul sport și o rezolvăm. Eco în niciun caz, nici nu vreau să mă gândesc cum e pe Eco. Eu fiind obișnuit cu dieselul care peste 2000 de turații, de-aia toți zile turații, dar acum la sport, vedeți, stă la 1900, altă viață. Pentru asta e dieselul, pentru drum lung, motorul încins, ulei încins, nu mergi cu el subturat și cu motorul rece până la piață și înapoi. Ei, acum pe sport, da, e ok. Stă în jur de 2000. Deci dacă vreți să vă luați o mașină în jur de 30.000 nouă, că așa sunt mult mai multe variante la 30.000, e super afacere. Socru are Ford Kuga dinainte, modelul 2018, care tot la fel, încă merge foarte bine. Deci în familie aici, finul, socru, Forduri la greu. Și au rămas pe Kuga acum. Deci și filul are și Kuga, cea dinainte 2018, numai că benzină. Dar asta diesel e mult mai reușită ca motorizare. O să ieșim acum puțin și din oraș. 4x4 se ține bine. Ce mai vrei? Bani de concedii să aveți și la plimbare cu mașina. Pentru astea sunt făcute să alerge. Da, deci pentru mine ideal ar fi modul sport, dacă ar fi să merg cu ea, numai așa aș lăsa-o. La antifonare mai trebuia lucrat, deci se aude de afară, aud și picăturile și roțile pe asfalt le aud foarte bine. La gropi se simte. Deși la gropi se simte destul de mult față de E60, eu cu el îl compar. Dar așa ca mașină merge foarte bine. Cam asta e vederea. La drum așa vedeți. E SUV, e mai înalt. Am avut și eu Santa Fe mai înalt așa, Vito, X3. Deci e o mașină foarte ok. Mai ales la mâna a doua, dacă vreți să vă luați, e mișto. Adică e afacere, să zic așa, să vă luați un Kuga la mâna a doua. Dacă îl găsiți la preț bun. Da, la înfipt mai trebuiau niște căluți. Fiind SUV, mașina, se simte la gropi oricum. Deci fiind SUV ăsta, nu știu care voi să facă stânga, dar face stânga. Fiind SUV mai avea nevoie de niște căluți, adică simt așa la pedală. Da. Măcar un 50 de cai în plus mai avea nevoie, dar oricum se mișcă bine. Mașină de familie. Mașină de familie, să pleci la munte cu ea, chiar și la muncă, dacă vrei să te duci, te întorci, e mișto. Vorbesc și eu prostii ca să nu tac din gură. Prieteni, asta am vrut să vă arăt puțin cum se prezintă un Kuga din ăsta din 2020, modelul ST-Line. Prieteni, mulțumesc de vizionare și ne vom vedea la următorul video. V-am lăsat!